Bună seara! Dan Diaconescu este pentru interzicerea exploatării gazelor de șist prin metoda fracturării hidraulice. În opinia lui Jolt Silaghi, dreptul de exploatare a bogăților subterane ar trebui să aparțină comunităților locale și regionale, iar profitul ar trebui să le revină acestor comunități. Candidatul PPD la funcția de președinte al României, Dan Diaconescu, este în favoarea interzicerii vânzării terenurilor către străini și dorește refacerea sistemului de irigații. Candidatul Partidului Popular al Maghiarilor din Transilvania, Jolt Silaghi, propune înființarea unor camere agricole regionale care să reprezinte interesele investitorilor la București și în străinătate. Domnul Diaconescu promite recuperarea tezaurului României și a datoriei de la statul german, dar și unirea României cu Republica Moldova. Totodată, candidatul Partidului Poporului Dan Diaconescu își ia angajamentul că militarii români vor avea salarii și pensii comparabile cu cele ale militarilor din statele membre NATO. Domnul Silaghi, un adept al federalizării, vrea ca organele regionale să aibă posibilitatea de a stabili și dezvolta legături oficiale cu regiuni din alte țări, fără intervenția administrației centrale. Sunt Sorin Avram și vă invit să urmăriți o nouă ediție a dezbaterii electorale Președinte pentru România din cadrul emisiunii Vorbește Liber. Le spun bună seara invitaților mei, Jolt Silaghi, candidat din partea Partidului Popular al Maghiarilor din Transilvania, și Dan Diaconescu, candidat din partea partidului domniei sale, Partidul Poporului Dan Diaconescu. Bine ați revenit, domnilor, m-am întâlnit cu dumneavoastră, dar separat, acum sunteți împreună. Domnule Diaconescu, așa cum spuneam în intro acestei emisiuni, dumneavoastră sunteți împotriva explorării gazelor de șist, exploatării gazelor de șist prin metoda fracturării hidraulice. Evident, vă mențineți această opinie, nu? Și nu doar atât. Chiar și dacă aceste gaze de șist ar fi exploatate printr-o metodă, să spunem, care nu ar afecta viața românilor sau mediul din țara noastră, aș fi împotrivă ca ele să fie exploatate de corporații străine care să nu plătească aproape nimic către noi, către statul român. Eu cred că noi am fost foarte buni în exploatarea gazelor înainte de 1989, fabricam chiar și utilaje performante în acest sens, aveam specialiști care explorau și exploatau în alte țări din lumea largă, ori nu cred că acum este normal să ne îndreptăm către companii din străinătate, în timp ce ar trebui să dăm o șansă specialiștilor din România, companiilor românești, care să exploateze în folosul statului român. Și evident, fără metode care să afecteze mediul. Se spune că punctul dumneavoastră de vedere e că se poate de corect, însă care este compania românească în stare să investească în tehnologie, o tehnologie care este foarte scumpă, în utilaje, astfel încât să poată face o astfel de investiție? Este adevărat că astăzi nu mai dispunem de așa ceva, după ce, mă rog, cei care au condus România în ultimii 25 de ani au distrus aproape totul. Dar eu cred că acea companie pe care o să o găsiți în proiectul meu de țară, intitulată sigur generic Averea Poporului, o companie care ar veni să reunească ce a mai rămas nevândut, nejefuit în România, o asemenea companie ar putea face aceste investiții și în domeniul exploatării gazelor de șist și în domeniul Roșia Montana, nu? Fiindcă poate o să discutăm despre acest subiect, unde de asemenea nu cred că e normal ca aurul nostru să fie exploatat. Și dar îți trebuie finanțare puternică. O companie, eu am discutat și cu alți invitați care au fost aici, am abordat și această temă, evident, și mi s-a spus că statul român nu este capabil să facă așa ceva, pentru că este vorba despre o investiție foarte mare și nu ar avea de unde. Și companiile care sunt divizate, fărămițate și lipsite de aport financiar. Domnule Avram, asta ni se spune de 25 de ani, că statul român nu are bani, că statul român nu poate să creeze locuri de muncă, că statul român nu poate să facă nimic. Nu este deloc adevărat. Alte state, poate chiar mult mai sărace decât al nostru, în ultimii 25 de ani au făcut performanță. Statul polonez, statul ceh sau statul în această direcție? În diferite direcții. Eu cred că România are destui bani cât să investească suficient într-un anumit domeniu în fiecare an. De exemplu, într-un an, în anul 2015, dacă eu aș câștiga alegerile, i-aș ruga pe guvernanți să creeze, să facă o autostradă, să aloce foarte mult din PIB pentru acea autostradă. Apoi, într-un alt an, să începem să exploatăm aceste gaze de șist. Într-un alt an, să începem exploatarea aurului. Ar fi suficient de mulți bani. România stă pe 50 și ceva de miliarde de euro în fiecare an, din taxele tuturor și din contribuțiile românilor, etnicilor maghiari, romilor și sașilor, și cu toate astea, la popor ajung doar vreo 20 de miliarde. Spunându-se că diferența de 30 ceva de miliarde de euro, statul o investește
investește în ceva. În ce? În borduri, în panseluțe? Am văzut în cazul Microsoft sau EADS sau Romsilva unde, cum și cum ajung banii în buzunarele cui. Ori eu cred că din aceste 30 ceva de miliarde, chiar trebuie să investim cu cap 5, 10, 15 miliarde anual, astfel încât să ne dezvoltăm, iar diferența să o dăm poporului la consum, adică să putem mări pensiile, alocațiile, salariile, indemnizațiile. Domnule Silaghi, care este opinia dumneavoastră în legătură cu acest subiect care a răvășit societatea românească, mai ales în perioada în care au fost și lupte de stradă, nu? La Pungești. Da. Printre altele. În primul rând, eu cred că orice exploatare trebuie să se întâmple în beneficiul societății românești. Nu este o practică bună că aceste contracte strategice sunt secretizate și oamenii, opinia publică, nu sunt conștienți sau nu știu exact care este prețul care este plătit pentru o asemenea exploatare, pentru un asemenea proiect. Contractul de la Roșia Montana, pentru investiția de la Roșia Montana, deși actualul prim-ministru a promis... Asta e un subiect, aș vrea întâi cu gazele de șist și după aia ajungem și la Roșia Montana. Sunt similarități, fiindcă sunt contracte strategice și dacă noi ne obișnuim că aceste contracte sunt pe mâna unor elite foarte restrânse și efectul concret și beneficiul nu se cunoaște, atunci neîncrederea în societate Deci înțeleg crește. că vorbiți despre o dezbatere publică în această chestiune. Pe de o parte. Pe de altă parte, nu au fost prezentate în mod corect și în mod public datele concrete în privința posibilităților exploatării gazelor de șist. Exploatarea prin fracționare reprezintă și un pericol la adresa naturii. Deci foarte mulți susțin că exploatarea nu se poate întâmpla cu menținerea și respectarea regulilor, ideilor de dezvoltare durabilă. Și din acest punct de vedere, chiar dacă suntem de acord să reducem dependența de gazele străine a României, trebuie să vedem care sunt alternativele și trebuie să pornim un dialog, prima dată, atunci când luăm o decizie. Iar ceea ce se întâmplă la Pungești, intervenția dură a jandarmeriei și abuzurile care s-au făcut din partea unor organe sunt absolut de nepermise. Eu m-am întâlnit cu o delegație întâmplător la Bruxelles, la Parlamentul European. Oamenii sunt disperați, vin acolo și nu mai au încredere în instituțiile statului, se duc la Bruxelles pentru a depune petiții, fiindcă sunt disperați și și-au pierdut încrederea. Această fază este semnul exclamării pentru întreaga societate, fiindcă atunci când oamenii au ieșit în stradă protestând împotriva proiectului Roșia Montana, atunci când la Pungești vedem că numai prin jandarmerie se poate restabili ordinea, ne punem întrebarea, oare există consens în aceste chestiuni strategice? Oare comunitatea locală, comunitatea regională care există pe teritoriul unde exploatarea va avea loc, este o victimă sau este beneficiarul exploatării? Domnule Diaconescu, a deschis un front de discuții domnul Silaghi. Dacă dumneavoastră erați președinte în momentul în care au fost mișcările de stradă referitoare la interzicerea exploatării gazelor de șist și în momentul în care jandarmeria a intervenit în forță la Pungești, dumneavoastră cum ați fi reacționat? Eu aș fi fost tot timpul de partea poporului și sper să am ocazia să arăt acest lucru. Este oricum absolut condamnabil că principalul meu adversar în lupta de duminica viitoare, domnul Victor Ponta, a venit la putere în urma unei moțiuni de cenzură, într-adevăr votată în Parlament, spunând că dânsul dorește interzicerea explorării gazelor de șist. Ori a făcut exact pe dos, imediat cum am venit la putere și a și angajat pe unul dintre promotorii proiectului, pe domnul Wesley Clark, și a făcut, spuneam, pe dos, acordând alte perimetre de exploatare chiar și altor companii străine. Ori eu nu știu dacă telespectatorii dumneavoastră cunosc adevărul la această oră, că aproape 2/3 din teritoriul nostru național este dat prin perimetre de concesionare privind explorarea gazelor de șist unor diverse companii, 26 la număr. Ori cred că telespectatorii nu știu la această oră că s-ar putea ca mâine sau poimâine, dacă nu vin la vot în 2 noiembrie și nu schimbă actuala clasă politică,
să se pomenească cu câte o sondă de explorare în spatele curții, fiindcă statul român, într-adevăr, este posesorul, este proprietarul subsolului terenurilor private, iar aceste subsoluri au fost date, repet, prin hotărâri de guvern, de multe ori secrete față de ochiul vigilent, altfel al opiniei publice, au fost date unor corporații străine. Eu nu vreau să vorbesc acum care a fost miza acestor concesiuni, ce fel de bani se ascund acolo, poate aflăm peste câțiva ani, ca și în cazul Microsoft, de cine știe ce potrogării. Eu vreau însă să atrag atenția că este anormal ca noi să discutăm acum de exploatarea gazelor de șist, noi care suntem o țară foarte bogată, blagoslovită de Dumnezeu, cu multe gaze, dar noi suntem aceeași țară care a permis exportul de gaze recent, tot printr-o hotărâre a Guvernului României, ținută într-un mod secret. Deci noi exportăm gaze și importăm în același timp gaze scumpe rusești. Exportăm gazele noastre ieftine prin acest contract păgubos cu OMV Austria și importăm gaze rusești printr-o firmă de tip căpușă, de care probabil DNA-ul va vorbi nu peste multă vreme, la un preț record. Repet, noi importăm cel mai scump gaz rusesc, mai scump decât importă Franța sau Germania, țări care sunt mai departe de gazul rusesc. Ori eu vreau să vă spun că cineva trebuie să vină și să pună stop acestui jaf și cineva trebuie să vină și să stopeze prelungirea eventuală a contractului cu OMV Austria. După cum știți, miza alegerilor prezidențiale este și aceasta, nu doar exploatarea gazelor de șist sau aur de la Roșia Montana, ci și prelungirea contractului cu OMV Austria. Un contract care a fost pe 10 ani, semnat tot de către PSD, foarte interesant, în 2004, un contract care acum expiră, poate fi prelungit sau nu. Din câte știu, foarte mulți contracandidați de-ai mei, inclusiv, repet, cei cu mari șanse, vor prelungirea acestui contract, în timp ce eu nu vreau prelungirea. Partea austriacă anunță că a făcut un profit de 13 miliarde de euro în ultimii 10 ani pe teritoriul nostru și estimează un profit de 20 de miliarde în următorii 10 ani dacă contractul se va prelungi. De ce să nu rămână acești bani la noi în țară? Fiindcă m-ați întrebat mai devreme de unde găsim bani să exploatăm sau să explorăm noi gaze de șist sau aurul de la Roșia Montana. Uite, de exemplu, din exploatarea petrolului românesc, pe care îl avem. Domnule Silaghi, câți bani ar trebui să rămână comunităților locale din exploatarea bogăților existente în respectiva comunitate? Eu cred că procentual, minimum 2/3 din taxele plătite în zona respectivă ar trebui să rămână la nivel regional, iar în ceea ce privește apele minerale, minele de sare sau aceste exploatări, la fel, marea majoritate din profitul realizat din exploatare ar trebui să rămână la nivel local. De ce spun asta? Fiindcă indiferent de ce perioadă istorică vorbim, perioada interbelică, dictatura comunistă, respectiv democrația, vedem că actul decizional la București este umflat și este corupt. Costă mult. Centralismul costă mult și este absolut ineficient. Ceea ce propunem noi este o reformă structurală a statului român și anume deciziile să fie mult mai aproape de comunități, ideea subsidiarității europene este la fel și practica progresistă a regionalismului european care a dat efect, a dat rezultate economice concrete, pot fi aplicate și la noi. Dacă banii și deciziile sunt aproape de comunitate, șansele corupției scad, șansele ca acele decizii să fie mai eficace, șansele flexibilității administrative ale statului sunt mult mai mari. Cel puțin așa arată exemplele Austriei, Germaniei, Elveției sau a Belgiei. Dacă acolo se poate, și în România s-ar putea, deoarece și România este constituit din regiuni istorice și noi nu fructificăm forța internă a acestor regiuni istorice în ceea ce privește economia, actul decizional și posibilitatea de autoguvernare administrativ-financiară. Domnule Diaconescu, din prima parte a discuției noastre pot să trag concluzia că dumneavoastră în ceea ce privește Roșia Montana ați fi de acord cu exploatarea de acolo, dar să fie făcută de o firmă românească? Să fie făcută de Banca Națională, așa cum se întâmpla înainte de 89 și nu prin cianurare. Atenție, deci nu prin metode care să producă prejudicii asupra mediului sau asupra sănătății românilor. Dar am exploatat acest aur de mii de ani, de la Decebal, Burebista încoace, noi îl exploatăm de unii
singuri. Am făcut-o până în 1989, cu bune rezultate, mai ales că Banca Națională are în continuare un monopol asupra oricărei cantități de aur de pe teritoriul României. E adevărat că între timp am pierdut chiar și acel însemn, acel blazon, cum spune poporul, al aurului. Am pierdut și pavilionul de pe embarcațiuni, am pierdut și acest blazon, am pierdut sigur multe în 25 de ani. Dar trebuie să începem de undeva, chiar și simbolic. Mulți spun că rezerva de aur n-ar fi atât de mare. Alții spun că, dimpotrivă, e mult mai mare decât cea estimată. Nici nu contează foarte mult exact cât aur este acolo, cât wolfram sau câte alte bogății. Important e că așa ceva nu se vinde. Nu poți să-ți vinzi copiii, nu poți să-ți vinzi casa părintească. Sunt lucruri simbolistice, în primul rând, pentru statul nostru național și unitar și nu avem voie să ne atingem de ele, indiferent pe ce bani. Aici e evident că nici n-am câștigat vreun bani de pe urma Gold Corporation și nici nu ne promit vreun ban masiv. E vorba de acea redevență minimală, dar dincolo de toate astea, eu cred că asemenea lucruri nu trebuie să le vindem, iar dacă cei de dinaintea mea au făcut grave greșeli, trebuie să le luăm înapoi cu orice preț, cu orice fel de sacrificiu. Aș mai spune ceva apropo de resursele noastre ale subsolului, atât de bogate. Suntem una dintre cele mai bogate țări pe care a lăsat-o Dumnezeu. Suntem sau am fost? Eu sper că suntem în continuare. Faptul că ei au închis minele, ciocoii, cum le spun eu, iar eu vreau să le redeschid. Faptul că ei le-au închis... Vă referiți la minele de cărbune? Da, vreau neapărat să vă spun câteva lucruri despre asta. Am fost ca ziarist în Ministerul Economiei, apoi acel oficiu pentru privatizare și am văzut un birou întreg, altfel somptuos, pe care scria Serviciu Închidere Mine. Dom'le, vă dați seama, noi am creat niște structuri prin care să închide minele. Ce bani s-au cheltuit ca să se închidă minele, iar oameni din Polonia sau din Cehia deschid mine, iar noi importăm cărbune pe suprapreț și cu cine știe ce comisioane de tip parandărât din țările acestea foste comuniste. Am făcut o hartă la mine în studio în care am presărat așa din ce mi-au spus realizatorii câte bogății se află în fiecare localitate, în fiecare sătuc, în fiecare comună. E câte o carieră, e câte o mină de ceva. Și o să vedeți harta României cum se umple de asemenea însemne grafice. Și apoi am făcut o comparație cu, fiindcă este domnul Zoltan Silaghi aici alături de mine, o comparație cu harta Ungariei. Nu este atât de bogată în rezervele subsolului. Nu mai vorbesc de Polonia sau de Cehia. De te gândești că Dumnezeu, când a ales România, chiar a presărat-o cu foarte multe bogății și nu știu, parcă n-am mai ajuns prin Bulgaria, prin Ungaria, prin Ucraina, chiar deloc. Ei, ori eu nu-mi explic cum am trăit câteva zile în satul mare, acolo alături de mulți etnici maghiari, pe care îi salut cu această cale. Eu ești Ghivanu. Am zis bine, da? Bună seara, am salutat și pe susținătorii domnului Silaghi, dar vreau să spun că oamenii aceștia din satul mare... susținuți de români? Nu, dar oamenii din satul mare trăiesc la 7 km de frontiera cu Ungaria și îmi spuneau, domne, Victor al lor este mai deștept decât Victor al nostru sau mai puțin hoț? Fiindcă nu există nicio explicație. Ungaria, altfel, să mă iertați, o țară destul de stearpă, n-are mare, n-are resursele pe care noi le avem, n-are delta. Ungurii din Ungaria trăiesc mult mai bine decât românii din România. Ori te întrebi, guvernanția de la Budapesta trăiesc mult mai bine nivelul de și cheamă la fel, Victor Orban și Victor Ponta. Nu, dar la 7 km de frontieră, la satul mare, eu am găsit o fetiță care avea 12 ani și trăia într-un bloc fără grup sanitar în casă. Mergea undeva în afara blocului pentru a-și face nevoile și pentru a se spăla. Oare ce o să facă acum? Da, mă gândesc că astfel de cazuri sunt și era de în Ungaria, nu? Sunt. Mă rog, nivelul corupției este mult mai mic și Ungaria beneficiază de foarte multe resurse naturale. Mă gândesc la apa termală, de exemplu. Și noi avem apă termală, însă industria turismului la noi s-a dezvoltat mult mai lent și mai prost, din păcate, decât în Ungaria. Noi suntem o putere în ceea ce privește apele minerale, de exemplu, și această putere nu a fost suficient de exploatată, încă o dată, fiindcă voința și interesul comunității locale a fost deseori neglijată. Roșia Montana, ați început ceva mai devreme să suntem absolut despre acest subiect. Categoric împotriva proiectului, în special pentru faptul că tehnologia care folosește cianura și mărimea proiectului, bazinul imens, gigantic, ce este planificat să fie construit în cazul în care se demarează programul, ar reprezenta o adevărată bombă biologică, bombă de cianură, să spun așa, pe teritoriul României. Nu numai noi, dar și Academia Română a luat o decizie clară, fiindcă acest proiect nu este conformă principiilor dezvoltării sustenabile. Pe de altă parte, secretizarea contractului ne dă de gândit. De ce oamenii nu pot afla care au fost contractele
încheiate de guvernele României de-a lungul vremurilor, care ar fi beneficiul statului și care ar fi responsabilitatea prevenției din punct de vedere juridic, material și așa mai departe, în cazul unei catastrofe. După Fukushima, nemții au spus foarte clar, trebuie să trecem pe varianta energetică regenerabilă și nemții sunt o nație serioasă și așa cum au promis, au început să aplice elementele pentru energia fotovoltaică la un nivel extrem de mare. La noi în România, din păcate, nu există politici eficiente pentru găsirea soluțiilor de energie alternativă și așa cum avem apă, avem vânt, avem soare, nu există politici guvernamentale de stat care să ajute micii întreprinzători sau întreprinzătorii de talie medie sau populația ca această formă de energie care este curată, este sigură și este renuvelabilă să fie răspândită. Și această politică trebuie schimbată. Domnule Silaghi, am să vă cer permisiunea să introducem un spot al candidatului care este coleg de emisiune cu noastră în această seară și pe vreo 20 de minute o să intre și spotul dumneavoastră. Da. Sunt Cristian Dan Diaconescu, viitorul președinte al României. Voi candida pentru prima oară la cea mai importantă funcție în statul român pe data de 2 noiembrie. Mă găsiți pe poziția numărul 3 pe buletinul de vot. Acum ori niciodată. Depinde doar de dumneavoastră să vă ridicați din sărăcie, să vă ridicați din sclavie și să deveniți stăpâni în frumoasa dumneavoastră țară. Dan Diaconescu vă spune adio Traian Băsescu, vine Dan Diaconescu. Altă rimă n-ați găsit, nu? Nu, dar e un cântec foarte frumos care circulă deja în toate mediile și l-am parafrazat și noi, fiindcă știți cum e, ce apare întâi în folclor, apoi se... Da, ăsta e refrenul. E un cântec, un fel de etno, să spunem așa, dar știți ce apare întâi în mediul rural, în principal în mediul sătesc, și apoi vine moda și la oraș, de regulă se transformă în realitate la nivelul întregii țări și eu sper că va fi această realitate după data de 2 noiembrie. Însă, apropo de independența energetică despre care vorbeam în prima parte a emisiunii, aș putea să fiu ușor cinic și să vă spun că fiecare român ar putea trăi foarte bine dacă și-ar putea instala o turbină eoliană, fiindcă bate un vânt puternic prin buzunarele tuturor românilor, și tuturor etnicilor maghiari, și tuturor romilor, și tuturor germanilor sau sașilor din România. E așa o sărăcie, Lucie, eu colind sat cu sat, comună cu comună de mulți ani încoace și ceea ce se întâmplă, ceea ce văd eu, este o realitate cruntă. Oameni care câștigă sub 100 de euro, oameni care nu-mi dau seama cum pot să supraviețuiască, oameni care eu sper să facă ceea ce numim revoluția votului pe data de 2 noiembrie, adică să iasă în primul rând la vot cei care n-au mai ieșit de ani de zile și să facă o dreptate în sensul că... Apropo de bani, văd că aveți două proiecte ambițioase sau foarte ambițioase. Cel referitor la recuperarea tezaurului României și mai spuneți dumneavoastră că vă propuneți să recuperați datoria de la statul german. Asta cu tezaurul e cunoscută. E cunoscută, dar nici măcar nu l-au cerut în ultimii 25 de ani cei care au condus asta cu statul german, despre ce este vorba? E o datorie interesantă pe care un coleg de-al meu, Radu Golban, a descoperit-o, a dovedit-o, a documentat-o, a trimis câteva adrese și către Parlamentul României, către parlamentarii noștri și către partea germană. Nimeni nu comentează faptul că nu ar exista această datorie. Nu, dar de unde este această datorie? E vorba de tot ceea ce s-a întâmplat în urma celui de-al doilea război mondial. Era vorba de un fel de bonuri de bancă, bonuri de tezaur, pe care partea română, într-un fel sau altul, prin oamenii privați din România de la vremea respectivă, le-au depus acolo, în băncile germane, înainte de soarta celui de-al doilea război mondial și acum lucrurile sunt extrem de clare, ăștia sunt banii. Dacă mai socotim și penalități la suma asta, s-ar ajunge la proporții chiar foarte, foarte bune pentru statul nostru. Mulți bani. Păi 19 miliarde sunt fără dobânzi și penalități. Depinde cum le calculăm. Cum poate președintele României să meargă în Germania și să ia de la statul german
German 19 miliarde de dolari sau cum poate președintele României să meargă la Vladimir Putin să bată la ușă și spuneți dați tezaurul și Vladimir Putin să iasă să dea eu spre despre de domnul Klaus Iohannis chiar pot cere această datorie de la statul german. E adevărat că statul german nu o să o plătească pe loc. Poate că o să facem niște compensații, poate că o să discutăm de plata unor rate, dar noi ne-am plătit datoriile, noi România, de 25 de ani, dacă am avut niște datorii către Suedia sau către alte țări, le-am achitat. Poate n-am pus întrebarea cum trebuie. Are președintele României capacitatea de a merge și a discuta cu cancelarul Germaniei și cancelarul Germaniei să le ia în serios pe președintele României și să dea o datorie istorică dacă ea există? Trebuie să-l ia în serios. Noi suntem o țară parteneră cu Germania, Germania e parteneră cu noi. Suntem ca și două surori. Noi, sigur, suntem un fel de land german în acest moment. Dar trebuie să fim ascultați și să ni se dea ceea ce este al nostru. Iar președintele are aceste prerogative în cadrul politicii externe. Președintele poate să dea niște teme, președintele poate să fie un fel de trendsetter și nu numai așa, desigur, să vină diplomații de meserie care să discute aceste lucruri, să le cerem. Vreau să vă spun ceva, Germania ne-ar iubi foarte și mai tare, poate, dacă am cere aceste lucruri. Cred că am fi mult mai respectați dacă n-am mai fi yes-meni și dacă le-am cere americanilor să ne scutească de vize, dacă le-am cere americanilor să nu ne mai țină poporul nostru pe partea de vis-a-vis, pe trotuarul de vis-a-vis față de ambasada SUA din București. Deci dacă am fi mult mai demni în politica noastră externă, cred că am fi și mai respectați și investitorii ar veni mai tare în România. Domnule Szelaghi, credeți asta cu tezaurul adus în țară și cu datoria de la statul german recuperată? Președintele României reprezintă statul român. Președintele României poate avea anumite competențe pentru facilitarea acelor negocieri care trebuie duse de experți și de Ministerul Afacerilor Externe. Domnul Diaconescu. Vă mai dau un singur exemplu, mă iertați că intervin, cazul Fundației Patrimoniului Fundației Gojdu, fiindcă este și colegul aici, domnul Szilagy. Vedeți, domnul Tărician, un alt contracandidat de-al meu, când a fost prim-ministru, a donat, a cedat acest patrimoniu. Sigur, trebuie văzut, trebuie făcut o anchetă să vedem de ce l-am donat, de ce l-am cedat. Cert este că familia Gojdu a spus că lasă totul statului român. Eu repet, vreau prin eforturi diplomatice, legale, să respectăm toate tratatele internaționale la care suntem parte, să recuperăm totuși ceea ce este al nostru. De la, mă rog, tot ceea ce s-a întâmplat în jurul insulei Șerpilor, până la acest patrimoniu Gojdu, până la tot ceea ce a dispărut din țara asta de 25 de ani încoace. Încă o dată, dacă țările celelalte ar avea asemenea de suferit, asemenea pagube, să știți că s-ar lupta pentru ele. Mai puțin statul român, care nu face niciun efort în acest sens. Permiteți să vă mai atrag atenția că aceste cereri vor fi și mai legitime dacă acele bunuri care au fost luate de statul român în perioada comunistă ar fi retrocedate. Sunt foarte mulți proprietari, bisericile istorice maghiare, de exemplu, au primit înapoi mai puțin de 38% din pădurile, clădirile și avuțiile confiscate. Biserica greco-catolică, iarăși, are mai bine de 2300 de imobile care nu au fost retrocedate. Deci noi, dacă vorbim despre recuperarea acelor valori care au aparținut României, în primul și în primul rând trebuie să vedem dacă statul român respectă dreptul la proprietate și statul român încearcă să despăgubeze, respectiv să restituie în natură tot ceea ce se poate, fiindcă indiferent dacă proprietarul a fost român, maghiar, evreu, ortodox, greco-catolic sau maghiar sau de alte confesiuni și etnii, proprietatea este proprietate. Nu se concepe un stat de drept, o economie de piață, fără respectul proprietății. Și aici ajungem la o altă problemă care este veche, tot de 25 de ani, cea a retrocedărilor. Și când vorbim despre retrocedări, ne referim la păduri, la imobile, la fel de și nu retrocedări abuzive, cum vedem acum. Fost, nu știu, cred că au fost 10, domnule Diaconescu, dumneavoastră trebuie să știți mai bine, evident. 10 de legi de retrocedare și problemele încă nu sunt rezolvate și procesele continuă. Și zeci de abuzuri și uitați-vă că atunci când niște oameni vor să retrocedeze ceva legal, intervine câte un mega ciocoi, cazul domnului Hrebenciuc, și cere un sfert din terenul respectiv, 12.000 de hectare din cele 40 ceva de mii de hectare. Acolo încă nu este lămurită situația. Apoi de asemenea este cazul, cazul unor lideri UDMR importanți care sunt porecliți drujba lui Dumnezeu, care au tăiat, se spune ilegal, o mulțime
de păduri. Cert este că ne Se dispar spune. pădurile, se spune. Nu s-a dovedit încă. Dar vedem cu ochii noștri cum pădurile se taie, vedem cum exportul de bușteni este permis, este legal, ceea ce eu m-aș grăbi să interzic, atât exportul de fier vechi din România, cât și exportul de bușteni pentru o perioadă în care trebuie să oprim această hemoragie. Să știți că eu vreau în acele 100 de puncte ale proiectului meu de țară, de exemplu, să declanșez o adevărată revoluție agrară. Apropo de aceste retrocedări, să știți că cei mai mulți dintre țăranii care ne privesc acum, deși au terenuri lăsate moștenire, deși au succesiuni în urma unor decese în familie, nu și le pot intabula, nu le pot încadastra, fiindcă taxele în acest sens sunt atât de mari încât uneori întrec chiar valoarea terenului respective. Nu mai vorbim de faptul că în România este permis ca străinii să cumpere terenuri, ceea ce, de exemplu, în Ungaria nu este permis. Și foarte bine a făcut statul ungar și multe alte state că au interzis acest lucru. Deci, țăranul român are o gravă problemă, odată că e în pragul de a-și vinde terenul pe nimic, pe 1000 de hectare, și vă rog frumos, dragii mei țărani, să nu vă mai vindeți terenurile, măcar până ajung eu la putere, fiindcă terenurile vor avea o valoare mult mai mare. În toată Europa, un hectar face 30-40 de mii de euro, numai în România el este luat cu Unde, domnul Diaconu, 30-40 de mii de euro un hectar? E și mai scump un teren în Italia, de exemplu. E adevărat, în Portugalia sau în Grecia poate să fie hectarul mai ieftin, fiindcă terenul nu e la fel de mănos. Dar noi avem acel cernoziom, o bogăție extraordinară. Eu înțeleg prin revoluția agrară, dacă îmi permiteți, 5 motive de schimbare majoră a acestei țări. De pildă, aceste taxe să dispară în cazul încadastrării terenului. În felul ăsta nici măcar nu ne putem face un cadastru național. Apoi trebuie anulate toate aceste taxe mizerabile care au fost introduse. Taxa pe cazanul de țuică, diverse taxe și taxulețe pe mici agricultori, pe apicultori și pe toți oamenii care încearcă să trăiască cinstit din agricultură. Apoi trebuie să dăm aceste subvenții pe care statul ungar sau statul polonez, statul ceh le acordă masiv celor care fac agricultură de calitate. Trebuie să promovăm agricultura asta bio. Un singur lucru bun au făcut ciocoi în 25 de ani, că n-au lucrat mari suprafețe de teren în România, le-au lăsat în nelucrare din diferite motive și aici se pot face agricultură. Domnule Silaghi, vă deranjează faptul că statul român permite vânzarea terenurilor agricole către cetățeni străini? Atunci când România a semnat tratatul de asociere cu Uniunea Europeană, s-a cerut o derogare în ceea ce privește perioada în care pământul românesc va deveni liber să fie cumpărat de occidentali. În această perioadă, din păcate, nu s-a reușit echilibrarea din punct de vedere al capacității de cumpărare a țăranului român cu investitorii străini. Deci cred că în această perioadă trebuie găsite modalități care protejează agricultorii, fermierii români și sunt compatibile cu dreptul țărilor, cu dreptul comunitar. Suntem conștienți de faptul că sunt foarte mulți investitori care ar veni în România, însă dacă proprietarii rurali din România ajung numai, nu spun sclavi pe propriul teritoriu, fiindcă este necinstit să spui, să numești un investitor străin că vrea să vină aici să lucreze cu sclavi. Însă dacă ne uităm la salariile derizorii și discrepanța extrem de mare între agricultura noastră și agricultura occidentală, cred că țările noastre, națiile noastre trebuie să se unească și să meargă la Bruxelles și să ceară ca regiunea noastră, țările din regiunea noastră, să aibă un plan Marshall în agricultură în care țăranii noștri, agricultorii noștri, fermierii noștri sunt ridicați și protejați de această intrare a capitalului străin. Mai vreau să le dau telespectatorului noastră din mediul rural două argumente ca să iasă la vot duminică 2 noiembrie. În primul rând că trebuie să fixăm împreună un nivel minim al arendei. Foarte mulți români își dau terenurile în arendă, de regulă către niște oameni de afaceri veroși, și acei oameni își bat joc de ei. Le dau foarte puține kilograme la hectar sau le dau un procent mult prea mic. Ori aș vrea ca viitorul guvern să pună o taxă minimă, o cotă minimă, de pildă în cazul culturilor de grâu, 1400 de kilograme minim de grâu pe hectar. Fiindcă am văzut că se pot plăti asemenea arende către țăranii de rând, iar în alt ordine de idei trebuie să refacem banca agricolă, să-i spunem banca poporului, nu contează cum să-i spunem, dar o bancă care să dea credite rapid țăranilor, fiindcă afacerea asta în agricultură este una care ne-ar putea salva de tot, de la sclavie, și ar putea și să banca facă asta să fie una de stat, evident, una de stat, evident, ar putea face într-un popor de sclav un popor de stăpâni, în sensul că afacerea agricolă e una destul de rapidă, în care investești bani și riscantă în același timp. Bun, dar statul trebuie să-i ajute pe oameni, trebuie companiile de asigurări să se
implice și ele, fiindcă, repet, agricultura ne poate face pe toți foarte bogați peste noapte. Eu cred că micii aceștia țărani care au până în 10 hectare de teren trebuie scutiți de orice fel de taxă și de orice fel de impozite și visul meu, domnule Sorin Avram, este următorul, ca peste 5 ani sau 10 ani să văd și o sere de calitate, cum erau înainte de 89, cu sticlă, deci nu cu polietilenă, sere în care oamenii noștri să cultive căpșuni mult mai performante decât cele de sticlă. Să avem sere cu căpșuni în România pe care să le culeagă acele căpșuni oameni de prin Spania sau de prin Italia. Și românii noștri să plătească salarii de 1000 de euro pe lună acestor muncitori străini și să stea foarte relaxați, să se uite la programele dumneavoastră în fiecare seară, așa cum românii, repet, erau odată. Când bursa cerealelor până atunci nu mai am eu programe, nu mai sunt. Eu zic că o să fie foarte repede momentul, să știți, o să vină foarte repede momentul când românii se vor retrage la pensie și își vor angaja niște italieni care să îi îngrijească și nu viceversa, cum se întâmplă astăzi. Și de ce acum vreo 100 de ani italienii sau spaniolii se adăposteau prin România și multe alte nații, multe alte popoare. Ori trebuie să ne refacem, să redevenim ceea ce am fost noi și mai mult decât atât. Eu cred că poporul român are dreptul la această șansă de a fi un popor de stăpâni și nu un popor de sclavi, fiindcă avem o țară atât de bogată și cu atât de mulți bani. Ca să nu se termine emisiunea și să-i rămân dator domnului Silaghi, propun să difuzăm spotul domniei sale acum. Mulțumesc. Vorbi despre regiuni nu înseamnă a vorbi despre statul român, ci despre funcționalitatea lui. Partidul Popular Maghiar din Transilvania este singurul partid care se adresează tuturor transilvanenilor, atât românilor cât și maghiarilor. Vrem o Românie federală. Doar împreună putem construi o Transilvanie puternică. Votați pentru transilvanizarea României. Votați Silaghi Jolt. Da, a fost spotul domnului Jolt Silaghi. Mai avem 15 minute de emisiune. Vă rog, domnule. Mai vreau să adaug două lucruri în ceea ce privește revoluția agrară, așa cum o vede Dan Diaconescu. Am înființat astăzi la Pitești, din fonduri proprii ale colegilor noștri din partid, o piață a poporului. Așa am și denumit-o, o piață foarte modernă, dar în care noi vrem să primim la vânzare doar produse românești. Cum adică ați înființat? Am înființat o operațiune comercială tipică. Am luat un spațiu, după vreun an de chin, am închis și aprobări și autorizații. Aproape 1000 de metri. Am închis frumos cu aer condiționat, cu condiții, am făcut 140 ceva de mese, ca să nu le zic tarabe, de puncte de vânzare și acolo creăm condiții țăranilor adevărați care vor să-și vândă marfa și nu pot de intermediarii ciocoi care, știți bine, le iau mărfurile. Spațiu cu vat comercial? Da, într-un spațiu, e într-un loc în centru. Da, chiar în centrul Piteștiului. Din seara asta va fi o piață celebră, dar repet, vreau să vedeți acolo produse românești, bio dacă s-ar putea, și la prețuri mult mai mici decât ceea ce vedeți în piețele actuale, unde intervin foarte mulți intermediari. Dar nu plătesc oamenii nicio taxă acolo? Păi, evident că nu. Noi câștigăm din felul în care arătăm poporului român că se poate și eu sper că prin aceste exemple concrete, mâine la Brăila inaugurăm o brutărie care se cheamă Pâinea Poporului și pe fiecare pâine va fi o mică ștampiluță, mă rog, cu semnul acesta al nostru, sigur, e like-ul de pe Facebook. Și nu într-un răvaș, nu cu... E foarte interesant, domnul Avram, că noi putem vinde o pâine cu 40 de bani. Știți, cele mai ieftine pâini din România sunt cam 1 leu. Iar noi o dăm cu 40 de bani, având și acolo un mic profit. Ori eu vreau prin asta să le arăt românilor cât de tare sunt furați la orice capitol. Și când eu voi putea pâine cu 40 de bani, dar 40 din ce de faceți? bani la Brăila. E chiar gustoasă, fără euri și fără initium. Încălcăm puțin legea Codex Alimentarius, o lege pe care a băgat-o Emil Boc și pe care domnul Ponta a suplinit-o, a mai adăugat puțin initium în fiecare pâine. Mai aveți puțin și spuneți că le dați și bani oamenilor care vin să ia pâine. Dar asta e prețul corect. Când o să înființăm prima farmacie a poporului, o să vedeți cum un medicament, să nu-i dau numele, e de 10 ori mai ieftin decât în farmaciile de astăzi din România. Știți de ce? Fiindcă cei care importă medicamente astăzi în România sunt mână în mână cu sistemul, mână în mână cu toți miniștrii care au fost până acum la sănătate și umflă prețurile atât de tare încât românii se întreabă de ce nu ne ajung banii. Din acest motiv, oameni buni, fiindcă banii dumneavoastră sunt la ciocoi, sunt în buzunarele lor, în poșetele amantelor lor, în conturile lor din sănătate, cum se dovedește în fiecare zi. Ori prin aceste exemple, domnule Avram, eu vreau să arăt românilor că se poate. Mulți sunt dezamăgiți sau pesimiști și spun, domnule, nu e criză mondială, România nu are nicio șansă. Și eu le zic, nu e adevărat. În Istanbul nu se vede cerul de macarale, în Polonia, în Cehia, chiar și în Ungaria sau Slovenia sau Muntenegru, oamenii o duc din ce în ce mai bine. De ce în România nu se poate? Fiindcă în România conduc acești oameni care sunt înțeleși. Nu, dar sunt înțeleși între ei. Eu vreau ca finala din 16 noiembrie să aibă pentru prima oară să dea două variante poporului român. Să fie un reprezentant al ciocoilor, cum conform sondajelor se pare că se va întâmpla, să aibă și ciocoi, mă rog, cu cine să voteze, și un reprezentant al poporului, evident în persoana mea, fiindcă sunt singurul care și veniți cu o pâine la emisiunea aia cu niște cartofi.
Uite, vreți cu să știi, o pastilă din în aia această de săptămână 10 bani. îmi propun să fac 5 lucruri de acest gen. Am înființat astăzi o piață a poporului în Pitești, am înființat-o. Înființăm mâine produsul pâinea poporului la Brăila, înființăm miercuri, facem o mormântare de, cum să vă spun eu... Cum mormântare, domnule? Asta vă spun, înmormântăm 10 persoane, domnul Avram, Doamne. 10 români, ascultați-mă. Hai, domnule Nu, ascultați-mă, eu găsiți în punctul meu pentru salvarea României. Avem 3000 de... Domnul Diaconescu. Nu, vă spun ceva foarte rău, foarte urât la adresa celor care ne-au condus până în acest moment. Avem 3000 de cetățeni decedați în străinătate, care nu pot fi ridicați din morgile din străinătate, fiindcă familiile nu au bani, iar statul român nu vrea să facă nimic în acest sens. Nu e niciun fel de glumă, este o problemă gravă, o problemă națională, iar noi ne implicăm în mod concret în asta. Stați să vă spun. Joi, ascultați-mă, joi încercăm să botezăm 10 copii. Știați că se nasc mulți copii abandonați în maternități, pe care nimeni nu-i creștinează? E foarte grav ceea ce se întâmplă în România. Și după aia mai și cununați, nu? Că avem moarte, am botezat, am cununat, dar eu vreau să vă atrag atenția asupra faptului că cei care au condus țara în ultimii 25 de ani vorbesc de o națiune, vorbesc de o economie globală, în loc să vorbească de oameni cu nume și cu prenume, oameni cu număr de telefon, cu problema lor de viață sau de moarte, și eu încerc să vă arăt că viitorul președinte al țării trebuie să se implice în mod concret în aceste lucruri. Trebuie să ne îngrijim de fiecare familie în parte care are o problemă diferită de problemele pe care noi le filmăm la televizor. Să mai vorbească și domnul Silaghi. Domnul Silaghi, mi-a rămas asta cu mormântarea, e ceva halucinant. Cine vrea să îi mormânteze? Domnul Silaghi, cu relațiile României cu Republica Moldova, cu Ungaria și cu Rusia. Țările din regiune trebuie să fie solidare, avem interese comune, atât din punct de vedere al securității naționale, dar și din punct de vedere al securității energetice. Am convingerea că țările centrale este europene se pot uni pe platforma intereselor comune și atunci și la Bruxelles ar fi mult mai eficienți. În ceea ce privește relațiile cu Moldova, toată lumea vorbește despre, într-un viitor apropiat, despre unirea cu Moldova. Eu am citit actul unirii din 1918. 4 dintre 11 puncte vorbesc despre autonomia Moldovei, autonomia decizională care pe vremea aceea rezerva dreptul la propria identitate, dreptul menținerii continuității legislației existente de pe vremea aceea, respectiv dreptul codecizional a Moldovei în raport cu Bucureștiul. Deci, ideea regionalismului, ideea autonomiilor nu este străină de gândirea politică românească. Însăși declarația de la Alba Iulia începe cu ideea autonomiei teritoriale. Deci atunci când în Ținutul Secuiesc sau altundeva în Transilvania se vorbește despre dreptul de autoguvernare, atunci nu vorbim numai despre exemple europene, nu vorbim numai despre recomandările Consiliului Europei, ci vorbim și despre acele promisiuni care au fost făcute cu ocazia Marii Uniri. Actul de atunci este în vigoare, iar acele promisiuni trebuie puse în practică. Noi suntem pentru un nou pact social. Mai concret, România este un stat ultracentralizat. Autonomia și autoguvernarea comunităților regionale și locale trebuie să fie o practică viabilă. Deci dacă ne gândim la raporturile cu Moldova și vrem să pregătim România să primească Moldova, cu atât mai mult... România asta care e acum. Care e acum, România în forma actuală va fi incapabilă să integreze Moldova. Dacă vrem să pregătim România pentru o unire presupusă în viitor, așa cum toată elita politică românească susțină, avem nevoie de un stat federal. Fiindcă statul federal permite autonomii regionale, permite ca acele regiuni să aibă dreptul de autoguvernare, moldovenii niciodată Dar în granițele acestui stat existent. Sigur că da. Adică nu se umblă la granițe. Absolut. Statul federal este un stat mai puternic. Statul este puternic dacă regiunile sunt puternice. Și moldovenii niciodată nu vor renunța la statalitatea lor dacă se vor dispărea într-un stat unitar care, din păcate, este și corupt în ceea ce privește puterea centrală. Domnul Diaconescu.
Eu, vă dați seama, militez pentru unirea noastră cu Republica Moldova, nu de ieri de azi, ci de 20 de ani încoace. E adevărat că această unire trebuie să se facă respectând tratatele la care suntem parte. E clar că mai devreme sau mai târziu Moldova, Republica, trebuie să devină și ea membră NATO și membră a Uniunii Europene, dar și noi trebuie să ridicăm grabnic nivelul nostru de trai. Fiindcă din ce în ce mai mulți cetățenii Republicii Moldova se uită cu un ochi către Moscova, unde în acest moment se trăiește un pic sau mai mult, mai bine decât în România și trebuie, ei tot timpul se uită aici la București, la nivelul nostru de trai. Deci trebuie să creăm aici locuri de muncă, trebuie oricum să ne unim cu ei ca să fim mai mulți ca populație și mai mare ca teritoriu, astfel încât să fim a șasea forță a Uniunii Europene la aceste capitole și cu cât suntem mai mulți, unul dintre cu atât vom fi candidați o are piață ca mai slogan importantă. România a șaptea țară, forță a da, fiindcă în Uniunii acest moment Europene și suntem, acum din dacă aceste unim puncte de vedere, Moldova suntem a șasea, nu? am putea deveni a șasea. Din păcate, vedeți, mulți dintre contracandidații mei au fost la putere deja în ultimii 25 de ani, sub diferite forme, miniștri, prim-miniștri, președinți de partide conducătoare. Ori eu vreau să-i întreb pe ei, prin intermediul emisiunii noastre, de ce nu au făcut aceste lucruri până acum? De ce mai vor să mintă în continuare că le vor face în următorii 4 sau 5 ani? Dar eu cred că trebuie să schimbăm totul din vârf până la mătură, cum spun oamenii de rând, oamenii din mediul rural și trebuie să-i ascultăm, fiindcă oamenii ăștia sunt foarte, foarte înțelepți. Trebuie să confiscăm averile licite, domnule Avram, și să dăm banii înapoi la popor. Trebuie să facem ceea ce nu s-a făcut în ultimii 25 de ani, autostrăzi, spitale, școli, locuri de muncă, canalul Siret-Bărăgan, apropo de refacerea sistemului de irigații și mai ales, repet, trebuie să-i facem pe români să-și iubească din nou națiunea, să se iubească ei pe sine. Să fie mândri că sunt români, domnul au Diaconescu, au început din ce în ce mai tare să se uite cu invidie la succesul altor națiuni. Ori vreau să mai spun doar atât, în județele Harghita și Covasna eu am trecut și să știți că se trăiește la fel de rău ca și în celelalte județe ale țării. Faptul acesta că, iată, UDMR a fost la putere de 25 de ani, nu a rezolvat cu nimic problemele vieților locali. Dar nu sunt partide surori. Nu, tocmai spun asta, fiindcă tocmai spun asta fiindcă este domnia sa de față și vreau să spun că acei oameni au rămas și abandonați. Pe de o parte, UDMR-ul cred că nu face nimic pentru dânsi, fiindcă ei oricum votează la Leaua, n-au ce face, iar pe de altă parte, partidele românești n-au făcut nimic pentru ei, fiindcă știu că nu și-au voturi de acolo. Votează și Steaua. Da, Semnul nostru este Steaua. Eu sper ca de data asta etnicii maghiari să voteze un candidat român, evident, în persoana mea și eu sper ca de data asta să învingem, fiindcă mai devreme sau mai târziu, oricum se va întâmpla o revoluție în România. Credeam că vă referiți la Steaua București, la echipa de fotbal. Sunt sondaje, au fost făcute niște sondaje. Steaua București este cea mai iubită echipă de fotbal din România și dacă ați fi fost cu Steaua... Da, din păcate, Gigi Becali e în pușcărie. Eu sunt singurul care militez pentru eliberarea lui Gigi Becali. Steaua este cunoscută și foarte mulți maghiari și ardeleni voteau Steaua, fiindcă noi suntem singurul partid regionalist care susține că regiunile trebuie să fie factori constitutivi în ceea ce privește funcționarea statului român. Cu Rusia mi-ați rămas dator la întrebarea cu relațiile României cu Rusia. Da, securitatea națională trebuie asigurată, în același timp relațiile economice trebuie să aibă trebuie să cunoască un nou avânt, un nou impuls, deoarece din cauza embargoului fermieri, producători din România, dar și din Cehia, Polonia, Ungaria au avut mult de pierdut. Se impune deci un ajutor din partea Uniunii Europene și și voi cere la Bruxelles ca producătorii noștri să nu fie păgubați. Avem posibilitatea pentru un mesaj final? Mai avem timp? Domnul Diaconescu, Rusia? În ce privește relația cu Rusia, eu sunt pentru a le dezvolta. Trebuie să fim oameni echilibrați, oameni care să discutăm și cu Rusia, și cu China, și cu India, și cu Brazilia, și evident și cu America, și cu Germania, țările noastre partenere. Trebuie să fim foarte atenți la aceste lucruri și trebuie să avem grijă să învățăm de la cei de dinainte de 89. Dacă Ceaușescu, regimul său, ar fi supraviețuit, probabil că tratativele de pace dintre Ucraina și Rusia aveau loc la București. Eu zic că trebuie să luăm tot ce a fost bun de până în 89, trebuie să uităm tot ce a fost rău în ultimii 25 de ani și îi rog mult de tot pe trăsătorii noastre să nu mai ia bani pe vot, măcar în ziua de 2 noiembrie, să nu mai ia acei 10 lei, eu știu, promiși de Claus Iohannis sau acei 15 lei promiși de staful lui Victor Ponta și să creadă în victoria noastră finală, fiindcă nu uitați dacă tot vorbim... N-aveți încă mesajul de final. Mesajul de final acum la domnul Szilágyi. November 2-án van jó választás, autonóm régiókat, föderális Romániát. Van jó választás, Szilágyi Zsolt. Pe 2 noiembrie avem o alegere bună, regiuni autonome, o Românie regionalizată, o Românie federală. Vreau o țară ca afară. Votați soluția transilvană, votați transilvanizarea României, votați Szilágyi Zsolt.
Eu îi rog pe români să iasă la vot acum ori niciodată, fiindcă acum este momentul unei posibile revoluții a votului. Nu vă mai întâlniți cu această speranță pe care eu, iată, o joc în 2 noiembrie în numele dumneavoastră al celor mulți, o speranță care poate să se transforme în realitate. Putem avea un stat național unitar, putem interzice apariția partidelor pe criterii etnice, putem interzice punerea unor steaguri, unor simboluri ale altor țări pe clădirile noastre publice naționale, putem interzice folosirea altor limbi în instituțiile de stat, alte limbi decât limba română. E bine, oameni buni, vă spuneam și mai devreme, nu vă mai vindeți votul, nu încercați să vindeți viitorul copilului dumneavoastră, oricum țara are foarte mulți bani să vi dea după aceea, vă este datoare. Vă reamintesc proiectul celor 20.000 de euro, un proiect viabil pe care de aștept să-l pună în aplicare și fiecare dintre dumneavoastră să primiți 20.000 de euro acum și nu 10 lei sau 15 lei de la Dan Diaconescu, candidat pe PDD, Joel Silaghi, candidat din partea Partidului Popular al Maghiarilor din Transilvania. Vă mulțumesc, domnilor. Aici se încheie ediția de astăzi a emisiunii Vorbește Liber, campanie electorală președinte pentru România. Urmează Busy Day cu Moise Guran, Sorin Avram, toate cele bune, pe mâine.